Bună! Numele meu este Ioana. Bine ați venit la Makeup Artist TV. Astăzi vom lua parte la o introducere în machiaj. Ne vom întoarce puțin în timp ca să vedem de unde a pornit acesta și cum se realiza pe vremea aceea. Machiajul a apărut prima dată la omul preistoric, însă, pe atunci, avea alte scopuri în afară de cel de înfrumusețare cu care suntem obișnuiți în zilele noastre. La omul preistoric, machiajul avea rol de identificare și anume individualizare în triburi sau se folosea în incantații și se realiza cu ajutorul simbolurilor. Încă din preistorie se observă predilecția omului pentru simboluri. Primul simbol recunoscut este crucea. Aceasta avea rol mistic, dar și estetic. Când vine vorba de culori, acestea aveau diferite înțelesuri. Roșul, spre exemplu, era culoarea legalității, pe când albul era culoarea celor mai dezavantajate clase sociale. În Japonia, albul era culoarea doliului, pe când negrul era sinonimul eleganței. Machiajul avea și rol medicinal. Spre exemplu, în India și Egipt, ochii erau machiați excesiv cu negru, acesta fiind realizat cu ajutorul cărbunelui. Cărbunele ajuta la prevenirea conjunctivitei provocată de căldura excesivă, deoarece acesta are efect antibacterian. De asemenea, proteja ochii împotriva razelor soarelui. În Evul Mediu s-a înregistrat un regres total în știință, medicină și filozofie. Acești factori au afectat și evoluția machiajului. Mai apoi au urmat epoci de deschidere mentală și astfel a reînceput interesul pentru machiaj. În secolul XVIII, acesta devenind chiar excesiv. În timpuri de stabilitate politică și economică, și anume în secolele 19 sau 20, femeile nu simțeau nevoia să se machieze. Însă, în vremuri tulburi, cum ar fi războaiele sau perioadele de recesiune, acestea simțeau nevoia să fie mai provocatoare, mai seducătoare și astfel apelau la machiaj pentru a ajunge la rezultatul scontat. Machiajul a devenit o profesie încă din vremea barocului și a rococoului și s-a menținut a fi o profesie până în zilele noastre, când foarte multe persoane o practică cu succes. Una dintre acele persoane poți fi chiar tu.